Asta ca să ne înțelegem, frate român. Pe proprietatea mea personală nu trebuie să-ți plătesc nicio taxă. Și am ajuns la finalul anului 2025 că muncim mai mult și rămânem cu mai puțin. Și dăm taxe peste taxe la case și am mai vorbit despre taxele pe proprietate care ni se vor mări de la 1 ianuarie cu 70%, taxele pe autovehicul, pe câștiguri din burse, criptomonede și așa mai departe, taxele pe la CHSS, plătim taxe la sănătate, plătim taxe la învățământ, plătim taxe pe proprietate, plătim taxe peste taxe. Și ce servicii publice primim în schimb? Niște servicii dezastroase. Asta primim în schimb. Asta ca să ne înțelegem, frate român. Pe proprietatea mea personală nu trebuie să-ți plătesc nicio taxă. E a mea. Este a mea. Banii pe care eu i-am câștigat, mi-a impozitat, mi-a luat tot ce ai vrut tu din ei și eu am reușit să strâng bani, cumva, și mi-am luat o proprietate privată, personală. Este a mea, nu trebuie să-ți plătești ție, statule, taxe. Pe proprietate publică pe care noi ți-am dat-o în administrare, noi poporul, da, îți plătesc taxe, ca să avem un bun comun și să putem să ne folosim de el. Cum sunt străzile, cum sunt stâlpii de curent, cum sunt trotuarele și așa mai departe. Parcurile publice și așa mai departe. Pe acelea noi vi le-am dat în administrare statului, în administrare, nu în stăpânire. E o diferență, da? Din bunurile mele personale nu trebuie să-ți plătesc nicio taxă, că este a mea. Sunt ale mele, bunurile mele personale. Asta ca să ne înțelegem, să ne dezghețăm și noi la final de an. Nu văd prea multă zăpadă și prea mult îngheț în zona mea, dar poate ne dezghețăm la minte. Să înțelegem exact care sunt drepturile noastre.